Bună seara, stimați telespectatori, sunt Cadar Zoltan și vă prezint emisiunea Arena Sport. În ultima parte a emisiunii vă prezentăm retrospectiva săptămânii și retrospectiva weekendului sportiv, dar până atunci îl salut în studio pe invitatul meu din această seară, Dragoș Curtifan, antrenor secund la U-Mobitel Cluj-Napoca, fondatorul echipei de basket clubului sportiv Labradors. Bine ai venit în emisiune. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Și în primul rând un mureșean la echipa campioană U-Mobitelco ca și antrenor secund, care se ocupă cu... Mai precis, e programul de scouting care e îndatorirea mea și rolul meu, să zic așa. Poate antrenor secund e un pic prea mult spus, având în vedere că nu pot să fiu zi de zi la antrenamente și practic rolurile unui antrenor secund sunt un pic diferite. Dar rolul meu principal este de a urmări adversarii echipei clujene, de a vedea exact particularitatea fiecăruia în parte și, bineînțeles, că în baza acestui raport se fac pregătiri specifice pentru fiecare etapă în parte. Ce aș menționa totuși că nu sunt singurul care mă ocup de scouting, practic chiar și antrenorul principal face parte de scouting și celălalt antrenor secund, Bobo Pintea. Și ce dorește antrenorul principal, Marcel Center, în cazul acesta, este să vadă cât mai multe păreri și cât mai multe puncte de vedere în discuție și să audă cât mai multe argumente, care după ce sunt prezentate, el își alege practic strategia care și-o asumă el, indiferent că a ținut sau nu cont de ce rapoarte am făcut noi antrenorii secunzi, care, bineînțeles, sperăm că îi sunt de folos. Deci pe undeva voi pregătiți meciul următor al echipei. Da, spre exemplu, acum avem meci cu Otopeniu, următorul meci. Este un program destul de bine pus la punct, aș detalia un pic, să zic, ca să se înțeleagă mai bine. Se filmează de către o firmă toate meciurile din divizia A și filmul acela, sau fiecare meci în parte, este uploadat pe internet. Deci nu mai contează locația scouterului, practic, unde ești locat. Am o cheie de control prin care intru pe un anume server, fac un download la meciul care mă interesează, pot să fac la mai multe meciuri, bineînțeles. Din momentul ce cuplez filmul respectiv cu cheia de siguranță, pentru că este totul criptat, poți să ai acces la vizionarea meciului. Și de acolo începi, îți iei frumos caietelul sau, mă rog, laptopul care cum lucrează, începi să dai play, oprești la fiecare fază interesantă, la fiecare atac, te uiți un pic la signalistică sau fel de fel, că o să arate în schema 3. Ok, încerci să vezi ce schema a arătat, de acolo încolo încerci să vezi cam pe unde se mișcă fiecare jucător, în ce relații de joc sunt unii față de ceilalți, să zic așa, și încet, îți desenezi schema, bineînțeles. Și de aici încolo încerci să-ți faci o radiografie a meciului axată pe partea asta de scouting de echipă. Al doilea pas ce trebuie să faci, sau mă rog, ce e recomandat să faci, să te uiți un pic și în partea de apărare, să te uiți ce fel de apărări folosesc. Al treilea pas este, bineînțeles, partea asta individuală, unde poți să iei fiecare jucător în parte. De obicei te uiți la jucătorii cheie care sunt din echipa respectivă. Asta sunt 4, 5 sau 6 la număr. Noi 7-8 luăm tot timpul, pentru că întotdeauna, în mod normal, o echipă are o rotație de cam 8 jucători. Și de acolo te uiți un pic în statistici, îți faci o imagine, unul din cifre, care sunt întotdeauna cifre reci, deci îți spun o chestie, dar feeling-ul adevărat îl ai când te uiți și vezi despre ce e vorba. Îți faci o imagine din statistică, de așa, din cifrele reci, după care începi să vezi meciul sau meciurile în funcție de cât timp ai la dispoziție și analizezi. Și vezi un jucător, dom'le, ăsta dă în medie 18 puncte pe meci, ok, din astea 18-12 puncte se dau poate de la linia de 3 puncte și începi să te uiți de la linia de 3 puncte în ce mod ajunge să finalizeze. Din dribbling, fără dribbling, din blocaj, deci practic... Liber sau cu om pe el. Exact, dacă bagă, exact, dacă e spot shooter, stă pe loc, numai primește de coș, dacă deja îl obligi să facă un dribbling, poate nu mai poate să dea așa bine. Și încercăm să vedem la fiecare slăbiciune, la fiecare jucător ce slăbiciune are practic. Faci un raport de puncte forte, puncte slabe, le dai frumos la antrenorul principal, îți explici argumentele și de acolo încolo
Bineînțeles că de obicei ideile converg, să zic așa, pentru că la același meci ne uităm, dar bineînțeles că sunt foarte multe detalii la care se uită unul la poate unele detalii, altul la alte detalii. Nu poți, să zic așa, să vezi singur chiar tot ce se întâmplă. Da. Poți dați ia foarte mult timp, participând, din păcate nu mai participăm în Cupa României, dar în campionat având meciuri și încep curând meciurile din Euro Challenge. Sunt foarte multe meciuri, 2 meciuri pe săptămână, care tot timpul trebuie să fii pregătit cam cu o săptămână înainte să studiezi ultimul meci al adversarului împotriva căruia o să joci, adversarul împotriva căruia o să joci. Cât timp are un antrenor să-și pregătească tactica pentru următorul meci? Păi, de exemplu, regula se începe sâmbătă sau duminică este meciul, sâmbătă seara sau duminică seara, respectiv meciul există pe internet, luni se face download-ul, luni până marți pe la prânz se face parte de scouting și la antrenamentul de marți seară deja antrenorul principal trebuie să aibă o idee clară cum pregătește meciul următor de sâmbătă. Dacă vorbim și o vizionare împreună cu jucătorii a meciului. Se fac vizionări, bineînțeles, și vizionările au anumite reguli, că era următoarea parte care vreau să o prezint, cum ajunge informația la jucători. Informația la jucător nu poate să ajungă în formatul în care îl dau eu, antrenor secundă, alt antrenor secund și antrenor principal, pentru că este prea multă. Nu o să stea niciodată 4-5 ore un jucător să se uite la o sesiune video, că se plictisește. Și după 10 minute se plictisește. Exact. Da. Și atunci trebuie să vezi tot timpul că basketul oarecum un sport foarte complex, dar se rezumă la anumite principii simple. Știi că echipa, nu știu, Oradea se bazează foarte mult pe șutul de afară. Sunt niște principii. Tu trebuie să-i dai jucătorilor echipei să le dai mai întâi principiile de joc pe care se bazează ei și de acolo câteva exemple concrete, nu prea multe, pentru fiecare jucător în parte, ca fiecare să-și poată studia, să zic, adversarul direct. Și de acolo se intră, bineînțeles, în detalii pentru 2-3 aspecte sau pentru 2-3 jucători care îi considerăm noi cheie din echipa adversă. Și se mai face încă o parte de scouting, de fapt și pentru echipa proprie. În mod normal trebuie să și analizezi dacă tu joci, ce crezi că joci. Că tu pregătești schema 3, 4, 7, horns, care o fi ea, jucăm, marcăm și toată lumea e fericit, am câștigat. Dar la final de meci noi am jucat ce ne-am propus. Pentru că una e să pregătești, să zic, un anume fel de a juca împotriva cuiva și alt lucru ce se întâmplă pe teren, că de multe ori sunt lucruri care chiar nu seamănă în realitate cu ce ai pregătit. Și atunci de aici trebuie să vedem un pic cât și cum trebuie să lucrezi la antrenamente ca să ajungi să-ți faci jocul care dorești să-l faci. Și bineînțeles, cu cât joacă echipa mai mult împreună în timp, cu atât este mai ușor să transmiți jucătorilor, de fapt, ce vrei să joci în apărare, ce vrei să joci în atac și se studiază, deci nu din greșeală. Și deja și ei se cunosc și ei se simt pe teren, așa, chimia este deja e formată, sau cel puțin e formată până la un anumit nivel, de unde e mai ușor să clădești. Pentru că e foarte greu să clădești, să zic, o echipă care se adună de jucători din multe echipe, cu mulți antrenori, cu multe background-uri culturale. Toți ăia trebuie să-i unești în primul rând pe un fir al basketului, după aia este un fir altul al acceptanței față de o cultură și față de alte cultură și trebuie să-i faci să funcționeze, să zic, ca echipă și să se și simtă bine în cadrul ăla, că doar așa o să dea randamentul maxim. Cum ai ajuns tu la Cluj? Cu mașină. La Cluj am ajuns, să zic, printr-o oarecum a fost conjunctural, acum 2 ani sau de mai mult timp, un pic ne-am reîntâlnit cu Marcel. Noi am fost și colegi de cameră la Sibiu când jucam împreună și am început să povestim, bineînțeles, ca 2 oameni care se ocupă cu basketul, să povestim despre basket. Și așa, din aproape în aproape, discutând, povestind, văzând un pic și el programul nostru de la Labradors și lucruri care, să zic, poate le făceam un pic diferit sau le facem eventual diferit, eu stârnit și lui atenția, hai mai povestește-mi tu, eu le întrebam, dar voi ce faceți, cum e cu divizia, cum e să fim, că era și managerul echipei naționale a României, cum e să faci ce faci tu și el mă întreba cum e să fac ce fac eu. Și așa, din povești în povești, am înțeles că, practic, vedem basketul la fel de serios fiecare, ne place foarte mult și sunt foarte multe idei comune și proiecte comune în care amândoi credeam. Și atunci am zis, hai să mergem la cursul respectiv. Și m-a sunat, nu vrei să vii, că este un curs în Hamburg în care vine elita antrenorilor, dar este un pic peste ce dorești tu, că nu e pentru nivel de poate copii sau junior, că e un pic spre altceva.
Zic, mă, și ce am de câștigat din chestia asta, bineînțeles, nu financiar, ce am de câștigat din cursul ăsta? Zic, mă, tu în primul rând, ca să formezi un jucător de divizia, trebuie să știi la ce nivel trebuie să-l duci pe jucătorul la divizia. Hai să vezi la ce nivel se joacă basketul în Europa, hai să vezi un pic cum sunt formați jucătorii respectivi, pentru că orice grupă de antrenament la un asemenea curs este de obicei grupă de antrenament de juniori. Da. Și am avut ocazia să urmăresc foarte bine și în Hamburg și în Barcelona la cursul de Euroligă care a fost anul acesta, să urmărim foarte bine anume jucători care era una selecționată a Cataluniei. De acolo, văzând unde trebuie să formezi un jucător, îți dai seama că ai foarte mult de muncit, unde trebuie să ajungi cu toată pregătirea de la juniori și încet am început să intru în partea asta de scheme, în partea asta de cum se abordează principiile de joc, cum se construiește o echipă și a început să-mi placă lucrurile astea. Am început și să le înțeleg mai bine și m-a întrebat la un moment dat, nu vrei să vii să mă ajuți la Cluj? Și cumva l-am întrebat, mă, nu-i prea repede să începem așa o colaborare, pentru că e un salt destul de mare și eu știu că aș arde niște etape ca să ajung un pic, poate, prea repede undeva. Și zic, mă, nu te chem pentru experiența care ai, făcea și el glume, ci te chem pentru potențialul care îl ai, pentru că, bineînțeles, discutând cu oamenii, fiecare își dau seama, doi oameni, dacă au sau nu valențe și valori apropiate. Și de aici s-a născut ideea. Ideea era să mă mut la Cluj, nu pot să mă mut la Cluj, că am multe proiecte aici în Târgu Mureș și am văzut care ar fi rolul care aș putea să-l accept ca să-l și ajut, care nu mă leagă neapărat să fiu prezent la Cluj. Și tot scouting-ul ăsta putând să-l faci prin internet și mergând numai la în weekend-uri, să zic, la meciuri sau la unele antrenamente, am ajuns la concluzia ca un prim pas e cea mai bună soluție, să zic, ca să învățăm și cum e realitatea, cum lucrăm împreună, dacă avem, să zic, aceleași viziuni spre basket cu adevărat la fața locului. Cum te-au acceptat jucătorii? Într-un fel îi dai note și lor. Da, deci cumva, dar rolul antrenorului secund și al scoutului întotdeauna, să zic așa, este să adune informații. Deci, da, este minimal, dar oricum aveți minimal pe undeva în sensul exact, nu-i decisiv. Propriu-zis, da. Adică din cauza unui scouter, să zic, dacă într-adevăr ar fi doar o singură persoană experimentată sau așa, dar nu se câștigă nici campionate datorită mie și nici din cauza mea nu se pierd campionate, să zic, sau altul scouter. Da, dar în legătură, nu ai legătură strânsă cu jucătorii, de fapt. Exact. Dar pe de altă parte, ei știu că este cineva care e acolo ca să-i ajute, că de fapt de aici trebuie să se bazeze și ei pe scouter. Și de aici sunt unii jucători care sunt mai comunicativi, unii care mai puțin comunicativi ca peste tot, unii care vin și întreabă, tu când te uiți la videouri, ce vezi că eu fac greșit și ce vezi că fac bine? Și bineînțeles că întotdeauna e greu să ai o discuție directă, pentru că tu nu știi exact ce vrea să-i transmită antrenorul principal și eu nu vreau să dau alte semnale decât care vrea să le dea antrenorul principal. Și atunci asta am stat și am discutat un pic, ca încet să ne orientăm un pic și spre discuțiile astea individuale, să fie în baza unui scouting făcut și atunci și mie mi-e mai ușor să știu cât să-i spun, cât să nu-i spun. Că o să vezi o grămadă de greșeli care le fac și jucătorii noștri. Dacă mă apuc și zic, mă, tu ai greșit aia, poate trebuie să-l duci undeva la psiholog sau să zic că, bă, prea multe greșeli, unde sunt părțile bune. Și echilibrul ăsta nu am experiența ca eu să stabilesc unde e echilibru, cât pozitiv și cât negativ să-i dau. Și din considerentul ăsta încerc cât de mult să comunic cu ceilalți, cu stafful din antrenor, că ăsta e și rolul nostru, să comunicăm cât mai mult și el fiind, antrenorul principal fiind mai mult în legătură cu echipa, să-și asume el rolul ăsta de comunicare. Și ca o parte socială, băieți foarte deschiși, simpatici, deci cumva chiar mă simt foarte confortabil, cu toate că ai putea să te simți foarte neplăcut mergând doar o dată pe săptămână sau la